Salut, numele meu este Robert. Astăzi vom continua cu jocul Monbazu. Vom face modificări la mașină. După cum vedeți, am făcut 2175 de dolari. Vom merge direct la magazin să cumpărăm piese pentru acest banvero. Ar trebui să se facă vineri, să mergem și la Rico acolo să luăm niște piese. O să cumpărăm pentru mașină tot ce trebuie pe acolo. În primul rând, tinerea de rugină, după cum vedeți arată în ultimul hal. Și nu-mi place deloc cum arată. Iar vrea să cal chipure. Afară este ca ceață, aprindem frumos luminile. Ce frumos se văd ceasurile de bord. E ceață afară, e ora 7:40, nu se deschise la magazin. Hai să închidem lumini. Nu se deschise la magazin, nici noi mergem. Asta m-a lovit de episodul trecut. Ăsta cu jaful a fost al lui. Urâtule. Jaful al lui. Roșu a dat bine episodul trecut. Deci e top speed aici pe ceață. Aici mâine, nu știu dacă mâine la 20 o să vină ăla 130, că mai mult nu merge. O să-i facem modificări, depinde în 200 și acolo. Dar deocamdată nu este cazul. Așa, parcăm aici, dăm repede. Mai avem 4 minute până se deschide. 1 minut până se deschide. S-a deschis. S-a deschis și la și un minut. Yes, sir. Și luăm din astea de rugină. Vom lua mai multe piese în acest episod. Pentru că avem bani, acum nu mai suntem săraci. Așa rău, că tot suntem săraci. Pe 2000 vom face o evacuare la mașină. Cum trebuie. Dăm acolo pe caroserie. Și mai dăm pe ușa asta. Luăm ăsta. Dăm aici. Așa, deci pe ușa asta. Am văzut că v-a plăcut celălalt episod, așa că am mai postat unul. Ce culoare să facem mașina oare? Că e toate culorile. Să facem un gri așa. Ar merge în gri așa. O să-l băgăm acolo. Vedem aici în spate să facem și pe personalizat. Să facem așa un gri. Ia cum e gri, ăsta e cam negru. Uite așa. Așa, da. E bine. Cum e asta? 0,25. 0,25. Nu să mai vede rugina. Care mai este? 0,25. Ce fac, mă? Închid ușa, o deschid. Trebuie așa aici 0,25. Aici 0,95. și aici. Dacă nu vă place culoarea asta, să scrieți în comentarii și o schimbăm. Dacă mi-e comentarii, că la celălalt episod sau că am închis comentariile. Nu înțeleg de ce, dar
Când mă trezesc, am vrut să mă uit la comentarii și nu existau comentarii. Asta nu e 025, nu? Păi și atunci de ce e jumătate neagră, jumătate? Ia să facem și aici sus, să nu se mai vadă ruginea asta. A, am rămas fără spray. Așa, mai știu și culoarea spray-ului. Gata. $30 cred. 30 și ăla e 12. Dar e de săraci, că culoare personalizată, ia uite-mă. Gri, mat, frumos. Nu ca săraci. Ia uite-mă. Mai multe culori, dar merge. Asta nu l-am încă. Și luăm și din asta de geamă frumurii. Așa. Ia uite-mă. Ia uite-mă. Așa, da. Altă viață mașina acolo. Se aude cam încet. Haideți să facem o evacuare frumos. Dar nu știu cum luăm treaba asta de evacuare. Că nu prea încape. Am o idee. Dar unde mai bag și pe aia? Facem așa. Trebuie să mergem cu ușile deschise. Gata. Mergem cu ușile deschise. De care să luăm? Din asta, cred, sau din asta? Din asta. Așa, evacuarea aia nouă. Să facem evacuare nouă. Deocamdată nu ne apucăm de tehnic. În episodul următor, dacă o să mai fie, atunci o să ne apucăm de schimbat plăcuțe, discuri și din astea. Hai să-i dăm o... Nu pot să... Las că le aprindem acasă, am luat neoane. Ce se întâmplă, băi? Unde mă evacuarea mea? Bă, ce se întâmplă? Mai avem pe aia, mai avem. Luăm un sirop din asta. Luăm gene să punem în mașină. Ia, cum arată. Aoleu, e urâtă rău. E din la gunoi de parcă. Nu mă interesează că nu mai să le văd. Așa, ce să mai luăm? Ce putem să mai luăm? Un volan. Da. Și restul banilor îi păstrăm pentru că mâine vom merge la Vericu să luăm de piese. Și Vericu are acolo tot ce vrei. Pornește acolo. A căzut pompa. Și spray-ul. Le luăm data viitoare că vrei. Ar trebui să trecem și pe la fratele cartelului să vorbim cu el. Pentru că la 25 ne deblochează garajul. Aici în dreapta vom găsi pe Vericu. Cred că mâine. Facem așa. Da, problema că este ora 11. Ce putem să facem să treacă timp? Să-i dăm top speed la mașină. Să salvăm de multe ori. Jucăm de multe ori pe calculator să treacă timpul. Dacă ăsta mă lovește cam ușile. Zici că sunt... punem evacuare la mașină. Zici că sunt terminat acum să merg. Dar cum pun evacuare la mașină? Că nu pot, aia e problema.
că trebuie să desfac șuruburi pe sub mașină. Și eu n-am tavă din aia de la garaj, că n-am garaj. Dacă el pune doar țeava finală și pe cealaltă o dăm jos de tot. Nu, pune doar țeava asta finală, stai că facem accident. Adică asta finală, de unde este acum frunză și că e tractor. Acolo punem. Mai avem 1200, ceea ce este bine. Punem frâna de mână și tu te bă pe evacuare de aici, că mă baulă, mă termină. Ia uite-te bă, buguiesc mașina cu ea. Să vă arăt și neoanele astea. Mergeți. Dar mie nu prea îmi place, așa că o să le dau doar înăuntru și o să le dau pe intensitate maximă. Să oprim motorișca. Punem mașina pe capre. Hai bă, așa. Și aici, pentru că vom umbla pe sub ea. Uite, a căzut și ălea. Trebuie să mergem să luăm cheia de aici și să umblăm pe sub mașină. Hai că putem, că dacă să mergem pe sub, hai că putem dacă scoatem de acolo un singur șurub să scoate. Pe celălalt nu cred că îl ajung, este acolo. Și trebuie să le scoți pe alea de la motor. Uite, unde sunt, mă? Alea două de acolo. Trebuie... Stai că scot altceva. Cade motorul pe aici. Unde mă ăla? Scoate și pe celălalt. Și acum ar trebui să se dea evacuarea jos. Trebuie să o dau jos de la mijloc. Și eu cum ajung la mijloc? Ia să o dau jos pe mașină, pot? Nu pot. Așa, punem mai acolo. Și asta aici. Ia, merge. E căzut, gata. A căzut singur. Așa. Vom face o pornire, test, fără evacuare, să vedem dacă o lăsăm fără țeavă sau cu țeavă. Scoate frâcă. Da, o lăsăm fără. Are rost să mai punem? Ce ziceți? Nu o mai punem. Dacă vreți să o punem, să scrieți în comentarii dacă o să fie activate. Eu sper să fie activate, da? Acum vom da jos și terminat asta de evacuare, de finală. E urâtă rău de tot. Nu văd șurubul. Ăsta e, mă? Ce s-a întâmplat, mă? Mi-a dat stimul. Unde naiba e, frate, șurubul? A, da, n-am desfăcut ce trebuia. A, ba da. Dă-te pe jos. Haide să o punem pe această loc, mă punem degeaba, dar să fie așa. Ca și aspect. Unde e cheia? O singură cheie am și o pierdut și pe aia. Uite aici. Măcar o punem să fie așa. Aspectime. Un șurub aici. Un șurub aici. Gata, am pus-o. Nu avem de pus volanul, că ăsta e cam enervant. Îl aruncăm pe aici pe jos. Punem pe ăsta. Am pierdut cheia iarăși.
să luăm asta să punem de aici. Așa, mă, ia. Acum e mai frumoasă. Voram că nu mai știu că la un moment dat o să-l folosim și pe el, nu știu cum, da? Să-l folosim și pe el. Ăsta îl punem într-o parte, cheia într-o parte. Motorul ăsta vai de creierul îl închidem. Și acționăm puțin așa. Da, nu mai au nimic. Trebuie să închidem. Și trebuie să mergem să pornim generator. Opa! L-am lăsat pornit. Bă, dar ce creier am. Dăm save de foarte multe ori până se face seară. După dormim și mergem la vericul. Mergem la vericul noi. Ce să facem? Este 16, nu putem să dormim la ora asta. Sper să fie vericul. Dacă nu e vericul acolo, sunt degeaba dacă nu e vericul acolo. Hai că acum ar trebui să fac cât se face, o să face 8. 7 jumate. Dormim ga. Opa, nu mai avem benzină la... Trebuie să închidem ușile. Wallah, nu mai avem nimic. Nu mai avem benzină la generator. E problemă. Dormim cu lanterna în casă. Pune-te bă la somn, așa. Mă, ce beznă. Dar ce și mai best. Acum e cea mai mare best. Nu văd nimic cu ce urâte. Trebuie să dormim până la 6 dimineața. Și la 6 dimineața mergem să luăm piesă de la am dat peste microfon, de la vericul. 6 jumate. Ne urcăm în banveu. Uite banveul. Nu văd neagră cât de neagră e mașina. Prinde și noi aici să vedem ceva. Are că nu mai prindem, dacă avem. Punem pe ușă, că avem. Ne uităm în oglindă să nu vină la autobuzul, că dacă dă bine mă face praf. N-avem radio, ascultăm și muzică. Wow, eu știu cum face că schimbă viteza. Ce-mi place. Chiar dacă e mega mort, face mai mult sunet decât merge. Schimbă viteza la ma, păi 7, mă, unde e mă de se vină la 7? Ce să mai stăm? Ce terminați sunt. Că uite cât fața e mai neagră, spatele e mai... Uitați-vă la ușa aia cât de strâmbă e, mai avem la mașină. Deschidem noi geamul. Scuipăm pe geam. Acum închidem geamul. Deschidem farurile. Fac ceasul ăsta la bord. Trebuie să mergem cu cea către ce iepure. Ce mergem cu 24 la oră. Unde e iepure? Unde e iepure? Doarme? Ce să facem manual? Să punem cutie de viteză manual, că nu-mi place deloc automat asta. Nu mă enervează. Îmi place să apăs eu pe buton să schimb eu. Să aud eu, să dă la centurații, vreau să schimb eu la asta, ce vrea. Frumos rău volanul ăsta. Alcantara, ce vrea. Băgăm aici drift. E 7 jumate. Vedeți casa aia de acolo? În curând o să luăm. Și acolo este un... Hai să mergem la vaporul ăsta din ara. Este 14.000 undeva. Puțin cam greu de făcut așa bani. Trebuie să vedem pe unde e drumul la vapor. Uite pe aici e. Avem 300.000, 10 km. Trebuie să dau ca în șanț. Aici se fumbui mașina. Că nu mai este prin spate, este prin înăuntru acum, pe jos. Uite, pe acolo este. Uitați vaporașul.
Venea cu mașina până aici, că de terminat era. Ia, cât e? 14.500. Vedeți? Ne putem urca în el. Îl putem porni, dar nu putem să plecăm de pe loc. Nu prea merită mare lucru, dar și mai cred că mergem acasă, mergem la insulă, mergem acasă cu vaporul la noi. Să mergem. Uite, mă, bolidul, ia uite. Trebuie să schimbăm farurile, că sunt cam multe. Automa. Să se pune scaune de racing. Hai bă, că dă cu spatele, că zic că e moarte și nu are forță să dea cu spatele. Trebuie să mergem să rupiți la veri. Prima dată mergem să mâncăm. Doamne, să fie Vericu acolo. Nu e Vericu. Nu e Vericu. Doamne, ce-am crezut că e Vericu. Deci chiar am crezut că e Vericu acolo. Și de fapt n-a fost. Am trecut și de Putin, m-am dus, m-am făcut. Mergem la benzinărie și vom de aici ceva. Da, mai merg la French, n-am mai vorbit și cu el, m-am făcut. Era să intru și în ăla. Câtă benzină am? Nu văd în volanul, nu văd în volanul ăsta. Trage-mă frână de bună, că parkingul nu merge în viteză. 12? Păi eu mor de foame. Până la 12. Doamne, trebuie să beau de foame. Dar uite cauciucul este rău de tot. Cine oare și a dat în serverul ăla? V-am zis că găsesc pompa și astea înapoi. Deschidem geamurile. Să intre fumul, să iasă fumul de mașină. Vorbim cu ăsta și cu ăsta. Și luăm kit de rugină obligatoriu. Unde mai era? Aici. Eram sigur că se face. Aici avem două. Unde trebuie să mai dăm două astea? Pe portbagaj. Acum trebuie să mergem să luăm iar și 3. Ăsta nu-mi place, nu vreau. Acum e mașina jumătate albă, jumătate neagră. Trebuie să merg să iau și pe dracu 1919. Așa. Vopsim și pe ăsta care n-are față. I-a plecat fața la fundare. Așa. Trebuie să avem 25, nu cred că am avut 25 acolo. Am aici 25, am 25, am 28, am 25. Aici trebuie să am iarăși 25. 25. E mă 25, 25. Și atâta mai am 25-uri. Numărul ăsta tot nu l-am schimbat tot conic l-am. E cam necolorat ăsta și ăsta. O să vedem soare. Bă, aveam spray-ul aici, mă, uite, bă. Ce spray eram? 1 fatile. Pe până la 12. Trebuie să mă duc acasă să mănânc. Hai să luăm genera mașina. Acum avem bani să luăm genera mașina. Așa. Ne mâncăm și plecăm acasă ca să mâncăm. Auzi-o cum face, vai de cap. Dar nu m-am uitat câtă benzină am, trebuie să mă dau jos să mă uit. Oh, cam consumă asta, nebun asta. Trebuie să mai băgăm puțin. Dar urâte sunt generele, nu știu ce să pus. Să mă mai ridic eu sus, mă. Că-mi place să fiu aici sus, să văd benzină cât am. Băgăm și noi jumate de rezervă. Băgăm cu mașina pornită, dar murim de foame dacă nu mergem mai repede. Trebuie să facem raliul până acasă. Ia băgăm o benzină aici și în casă.
să bag. Bag de 10 dolari, că mai mult nu am. Chidem acolo. Așa, ne băgăm aici. Ia să auzim cât avem. Mai mult de jumate, să auzim o... Să auzim cu foc. Trebuie să închidem geamurile, că intră fumul mai în mașină. Dacă mă enervează ăștia, o pun pe liber, adică mă merg. Când o fac manuală, o pun pe liber și o acționez așa puțin în fața casei. Nu e care intră mine. Nu vă văd nimica de la programul ăsta. Terminat. Cât avem? 120. Doamne, omul n-are mă frâne. Dacă vede că sunt chiorieră, n-are mă frâne. Dacă dădea la mine, că mă duceam în totul. Se ducea și vopsea după mașină și mureau și genele. Dar parcă de când sunt genele, se merge mai repede mașina. Ia uite bă, singurul semn apăstat lui. Să spere și spray-ul să vezi. Să mergem ce să nu cred că mie pune, dar murim până. Unde e iepure? Ia se spawnează? Iată-i. Iepurele, știți că dispare. Să face și ploaia acum, bine, potopul. Cristian, să nu avem stegătoare, nu avem nimic la mașină. Dă-i mă mai bine, trebuie să mă duc la Vasile ăsta, dar e acasă, nu e acasă. Dar nu mai duc. Ia uite cum mi se face direct. Aici nu sunt benzi, mergi pe mijloc, pe dreapta, pe stânga, pe unde vrei. Dacă nu sunt benzi. Băgăm cotețul aici. Așa. Așa. Arată bine cotețul. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, să aprindeți clopoțelul să vă notificare de fiecare dată când voi posta ceva nou și atât am făcut în acest episod. Primele modificări, culoarea, genele, volanul, primele modificări, evacuarea și salut!